O tânără de 23 de ani a murit după ce a mâncat un jeleu cu cannabis. Prietena ei a ajuns la spital, dar a scăpat cu viață. Un bărbat a fost arestat. Victima și prietena ei, în vârstă de 21 de ani, s-au simțit imediat rău după ce au mâncat fiecare câte un jeleu, spun polițiștii. Ar fi cumpărat dulciurile printr-o aplicație de mesagerie de pe telefonul ei, urmând să le primească la scurt timp acasă. Ofițerii și un echipaj de ambulanță au fost chemați, iar ambele femei au fost transportate în stare gravă la spital. Tânăra de 23 de ani a murit în ciuda eforturilor depuse de medici. Aceasta urmează să fie supusă unei autopsii. De asemenea, jeleurile au fost preluate și trimise la un laborator pentru a fi examinate. Prietena victimei a fost în cele din urmă externată din spital după ce a primit tratament. Este în stare de șoc și nu poate accepta că o seară de distracție s-ar fi putut transforma într-o asemenea tragedie și își dorește să poată da timpul înapoi. Bărbatul, în vârstă de 37 de ani, a fost arestat în legătură cu incidentul.